Salutare lume, eu sunt unicul și inegalabilul Sun și astăzi facem un vlog nou numit Ce spun prietenii versus ce semnifică ei. Bai, să-mi dai de lei. Fii sigur că nu să mai vezi niciodată. Te sun imediat. De fapt, te sun în 5 ore și mă prefac că am uitat. Ops, telefonul meu era pe silențios. De fapt, n-am vrut să-ți răspund. Ops, cred că eram la baie. De fapt, n-am vrut să-ți răspund. Când nu mai aveam baterie. De fapt, n-am vrut să-ți răspund. Am vrut să-ți răspund la telefon. Nu te mai suport. Nu ești amuzant. Serios, chiar nu ești amuzant. Nu ai haz. Chiar nu ai haz. Da, bă, lume, deci vă mulțumesc pentru vizionare. Eu am fost Sun. Și această idee a fost predată de la Bogdan Cătălin. Deci, ne vedem data viitoare. Apăsați butonul de like, share, subscribe și abonați-vă să intrați în mica, marea noastră familie. Deci da, v-am salutat. Ciao.